Încercăm să ne facem curaj să ieșim de aici, de la umbră, să mergem cu voi în jetties, sate tradiționale vechi de 100 de ani, sate chinezești care sunt construite pe apă, mai exact pe piloni. Hai. Da, bă. Wow, uite câte sunt acum, bă. Și de mașină. Scooter, mașină. Hai că avem o trecere aici care are semafor, mă. E buton. Buton. Ai buton aici, mă. Era unul cu scuterul, era să-i dea una lui cu mașina, să se împingă în el. Da? Iau. Aici avem Lee Jetty. Este unul dintre cele mai noi jetty-uri. Mai exact, acest jetty a fost relocat prin anii 60. A fost relocat pentru a se construi un terminal de ferry și reconstruit aici, prin anii 60. Deci nu e super antic, dar are același vibe tradițional, casele sunt din lemn. Acesta este mult mai privat, mai exact clanul ăsta, oameni veniți din Fujian, din China, veniți ca hamal și barcagii pe vremuri, au luat-o din nou de la capăt aici, în anii 60. Acesta este foarte local și foarte liniștit, abia aveți câțiva turiști. Uitați ce frumos se vede de aici. În floricica asta așa. Da. Vedeți? În toate aceste case pe care le vedeți, oamenii trăiesc în viața lor de zi cu zi. Și de aceea e bine să nu fim foarte intrusivi. Și admirăm priveliștea. Ia uitați. Vedeți apa. Fiind și cel mai nou jetty, acesta este cel mai micuț, dar e foarte bine așa, pentru că celelalte ați văzut cât de aglomerate pot fi. Și când intri aici, deja te simți în altă lume. Uiți de căldură, uiți de toate, nu mai simți căldura, briza asta e genială. Vedeți cât de mare este apa astăzi. De obicei este mai scăzută. Ia uitați, partea asta a pontonului este dezafectată. Dar stâlpii sunt încă funcționali, adică sunt stâlpi noi de beton. Practic trebuie doar puntea trebuie refăcută. Apa este foarte limpede, miroase a mare, a aer proaspăt. Uiți de mirosul ăla de canale, mirosul de canal din oraș. Ah, ce bine este! Și de aici se vede foarte bine vedeți și celălalt jetty, partea aia. Uitați, sunt doar eu singur aici și un tată cu fiul său. Ea a rămas mai în spate. Cred că mă înjură că ea are plasa cu bagajelul.
În depărtare cred că se vede podul. Ia uitați aici. Asta nu-mi place mie. Gunoaiele pe care le lasă oamenii. Cum vă ziceam, în depărtare este podul care leagă această insulă, insula Penang, de partea continentală a Malaysiei. Mamă, cum se mișcă ăsta, simți? Sau tu nu simți acum? Ba, simt. Deci, cum stăm acum jos, face puțin așa. Știi? Vântul e destul de puternic. În caz că nu știați, fiecare jetty, adică fiecare astfel de sătuc pe apă, are câte un templu, cum puteți să-l vedeți și pe acela în depărtare, acel templu care este destul de impunător, deoarece fiecare jetty aparține unui clan diferit. Deci, practic, oamenii nu locuiau aici de capul lor, ci aparțineau unui clan, clanul fiind o familie mai extinsă, o familie mare extinsă. Clanul te primea, tu respectai regulile lui, ritualurile și templele și astfel se menținea ordinea și tradițiile. Ce mi se pare foarte interesant e că nu vine mai nimeni aici. Uitați-vă, e gol. Gol și în față. Oamenii caută aglomerație, îngrămădeală. Nu le place liniștea. Sau efectul ăla de turmă, unde vezi că se grămădește ceva, vezi că sunt mai mulți oameni și trebuie să vin și eu, ce e acolo, să văd ce e acolo. Înseamnă că e ceva wow acolo. Cred că asta e mentalitatea, dar de fapt nu e nimic acolo decât haos. Este foarte cald, este foarte greu să filmăm. Este foarte, foarte cald. Zilele trecute, cum ați văzut, a plouat și acum au venit niște călduri insuportabile. Indiferent de oră, oricât de dimineața ar fi, tot este foarte, foarte cald. Și din nou, Tan Jetty, nu este nimeni aici, foarte local. Nia deja s-a integrat în peisaj. Deci poarta locală aici, foarte liniște, da? Față de haosul din stânga. Din câte știu, acest Tan Jetty, sătucul ăsta are cel mai lung pod dintre toate. Se întinde mult, mult, mult în față, dacă vedeți. Și pe noi ne bucură mult că avem umbră pe partea asta. Cred că e și o mică cafenea aici în stânga mea, ia uitați. Se întinde aici pe apă. Chiar și aici era ceva, o măsuță, dar miroase a durian. Nu știu cum ai tu norocul ăsta în ea? Să dai de durian peste tot. Vântul e durian. Peste tot pe unde mergem, miros de durian. Uitați ce frumos arată căsuța asta, bă. Deci este 100% locală. Porțile astea Porțile astea sunt atât de vechi. Cred că sunt exact din vremea aia de când au construit jetty-urile aici, au 100 de ani. Deja, mamă, deci se simte calci pe ăsta și vezi că e puțin separat de... Ia uitați. Deci calci de pe podeți, calci pe betonul ăsta și se mișcă. Uitați și voi cum arată. Se vede clar că este casa cuiva, este locuit, are o canapea, o măsuță, o mobilă de sufragerie. Încercăm să nu fim prea intrusivi, să nu ne certe cineva. Se întinde mult încolo. Ia uitați.
Nu miroase prea bine, nu se simte un miros prea plăcut din interior. Ia să vedem cum se vede pe aici, pe lângă. Cu toate că bănuiesc că știți că toate aceste jetty nu au canalizare și totul se scurge aici, în apă. Aici oamenii se bucură de durian. În liniște. Ia. Auzim păreri în spate, am întrebat aia dacă ai mai mânca din nou și să spate mai tăcea. După râsul ăsta nu știu ce să zic. Cât de încântați sunt de durian. Cum vă ziceam, ăsta este cel mai lung jetty. În față avem un templu. Am înțeles, bărăcuța aceea chiar este un templu. Bă, dar ce e aici, frate? Astea sunt toalete, mă, ia uite. Nu aruncați gunoi pe podea. Așa scrie acolo, dar unde? Aruncați-l în apă sau cum? Îți ai gaura acolo. Și acolo încă una, ușa asta, cred că cineva s-a grăbit să intre aici și i-a dat un picior. Hai să vedem aici. Aici ar trebui să fie acest templu care vă ziceam. În care și geamul lipsă, putem să ne uităm prin el. Da, băi, uitați, vedeți cât de simplu este în interior? Doar un mic altar cu 5 statuete sau 6 câte sunt. 3 lumânări aprinse și niște urme de bețișoare. Un pic de context, un pic de context istoric. Prin anii 1800, mulți tineri pleacă din sudul provinciei Fujian din China și urcă pe corăbii înspre Singapore sau Malaya, ca așa se numea atunci. Aceștia ajung aici, în Penang, care era un port liber britanic în plin bun economic. Aceștia erau săraci și lucrau în port ca hamali, barcagii sau pescari. Nu aveau bani de case pe uscat, așa că au construit pe apă, stâlpi de lemn înfipți în mal, case simple puse pe piloni, aproape de muncă și fără taxe pe teren. Așa apar aceste clan jetties. O să vă povestesc puțin și ce înseamnă un clan când mergem la următorul jetty. Bine, am revenit în nebunia, trafic de aici din... Ia, și bicicleta te calcă pe contrasens. Uitați și voi ce. Bicicleta pe sens opus, că asta e partea noastră. Ia. N-are, ha. Pus canapeaua la uscat. Bomba sunt pompierii în Malaysia. Au. Trotuar zero. Ce mă uimește că sunt foarte multe mașini de lux, chiar și mașini branduri europene, mașini scumpe aici, dar e clar că se fac foarte mulți bani aici din diverse afaceri. Pe cât este templul mai sofisticat, pe atât cred că este mai bogat clanul care îl deține. Deci, oamenii acestui jetty în care vom intra
chiar acum. Sunt printre cei mai avuți de aici. Acesta este Jetiul care este plin de magazine. Singurul Jeti care are foarte, foarte multe magazine. Nu știu dacă mai locuiește cineva aici. Dar Foarte aglomerat. foarte aglomerat. Dar haideți să vedeți și voi cât de aglomerat este. Stai că trebuie să iese cu construcțiile de aici. Jeszcze moment. No jeszcze moment. Wiem, poczekamy. Zapraszam tu do nas. Zapraszam do nas, słuchajcie, Ale my zaraz musimy będziecie mieć dopowiedzieć, czas że- wolny. Zaraz będziecie mieć czas wolny. Moment, tylko chcę, żeby wszyscy słyszeli. Zapraszam. Nie przyjedzie tu. Zablokowało mu się. Pute rău de tot acolo aici. Și vin foarte mulți cu ghizi, cu chestii. Da, mai aici, mai aici. Cineva locuiește aici. Găsim și o zonă părăsită, se pare. Ia uitați cum arată. Bine, se poate reface foarte ușor, deoarece pilonii sunt în stare bună. Sunt piloni de beton. Dar podea este complet distrusă.因为我在学校的时候根本用不着芯片。不对。Aici avem acest desen care este foarte celebru. Lumea vine în general să facă poze la greu aici. Interesant. Deci de azi am luat un bec hanile, mă, scrie acolo 100% pure honey, deci acum nu știu. Cu miere. Sunt protejați de panoul acela de plastic. Da, în celelalte nu este așa. La alte temple nu am văzut așa. Nu-mi dau seama de ce sunt închiși după acel panou de plastic, de plexiglas sau ce. Probabil le trebuie protejați în niște stafete mai scumpe sau nu știu. Au și o găurică acolo, zici că trebuie să respire. Gangnam Style, nu știu. Not Jump. Cred că au pus acest afiș cu Do Not Jump, primul mai ales, pentru că cred că erau persoane care încercau să danseze pe aici. Știi, să facă dansuri de alea, TikTok-uri
la marginea jetiului aici și probabil distrug asta, scândura asta, știi cum e? Sau se pot întâmpla fel și fel de accidente, nu? Și după aia mai e do not throw cigarette, deci nu aruncați țigare astea, stocurile, nu aruncați gunoiul și nu intrați în apă. Mie îmi place mult să citesc toate afișele cu chestiile interzise pe care nu ai voie să le faci în unele țări. Do not sit here. Aici își ard localnicii acele bețe și bresturile care le rămân de la rugăciunile lor. Ați văzut, au diverse chestii pe care le bagă aici, hârtii, și le ard. Nu imaginam vreodată că o să beau limonadă dintr-un bec. Acum suntem la capătul acestui jetty, care se numește, da, exact, că scrie și pe sticlă, Chew Jetty. Chew, de la amesteca. Ăsta este cel mai mare jetty, din câte știu, dar și cel mai comercial. Cred că 80% din locurile de aici sunt magazine, restul sunt locuințe. Nu știu dacă cele care au spații comerciale au și locuințe în ele, dar în mare parte unele par transformate doar în spații comerciale. Acest Chew Jetty este cel mai comercial, dar oamenii încă locuiesc în spate și au făcut toți spații comerciale în față. Fiind cel mai vechi jetty, cred că de asta a devenit și foarte, foarte turistic. De toți oamenii vin aici, în mare parte. Nu știu dacă toți vin să cumpere ceva sau să vadă ceva anume, dar majoritatea se îngrămădesc aici și asta chiar nu e o oră de vârf, am nimerit super, super lejer și tot este aglomerat. Acest jetty a fost construit prin anii 1880, deci are vreo 130 de ani și a fost fondat de familia Chew. De acolo vine numele de Chew Jetty. Mie mi se pare foarte amuzant când aud Chew, mă gândesc la Chew, amestecat, Chew, Chewy. Au de toate, haine, tatuaje cu henna, suveniruri, orice vrei să găsești într-un loc mega turistic. Au chiar și ice bowl. Dacă cineva vrea un ice bowl, să vină în Chew Jetty. Ce face poza nena asta aici? E un altar aici. Ce frumos e aici. Deci aici vrea să avem o... Au pus chestia acolo, nu se mai vede, încă o operă de artă. O jumătate de bicicletă desenată și o roată de bicicletă acolo. Lumea trece și nu observă, majoritatea observă doar lucrurile unde se îngrămădesc ceilalți. Miroasea. Și bine că miroase a bețe, pentru că ieșim din Chew Jetty și exact la intrarea lui o să înceapă mirosul de cana. Majoritatea localnicilor sunt deranjați de noi, turiștii, și pun de asta aici. No photograph. A început și mirosul. Am venit în acest loc doar ca să vi-l arăt vouă. În general le evit aceste locuri atât de turististe. Uite, am găsit ice bowl. Ice bowl, cum? Vedeți, sunt multe alei de genul care duc către
locuințele oamenilor. Multe produse și sunt destul de ieftine, cred că de-aia vin și mulți oameni aici. Găsești un tricou cu 15 lei, o plasă cu 11 lei, magneți cu 3 magneți cu 10 lei și mai știu eu ce lucruri vă doriți, dar nu sunt scumpe și cred că de asta și vin turiștii să-și cumpere chestii de genul. Ați auzit ce a dat-o bunicuța asta, a dat-o pentru tot jetul. O bombă. O bombă nucleară. Aventura traversării străzii începe din nou. Și hai băi, zi nebun, uite-te și aici. Hai! Așa. Ce ai băi, dezastru! Da. Intrăm pe Armenian Streets, adică direct în nebunia Georgetown-ului. Aici vis-a-vis avem un food court. Da, mai cu mirosuri amestecate de pește, bețe, nu știu ce mai miroase. Durian. Toate. Durian. Vreau să mâncăm ceva, dar nu mai avem bani cash. O urmez pe Nia. Mergem la bancomat să scoatem niște bani și să ne luăm și noi ceva de mâncare. Suntem rupți. Ne vedem după aia. Ne vedem după, ia uite, Caragheața, Baia Postal. Și uitați și traficul, de nebunia traficului. Bun, deci am terminat cu Jetties, acum intrăm în partea care a făcut acest orășel Georgetown să explodeze. În 2012 vine aici un artist lituanian, Ernest Zakervik sau ceva de genul. Vine pentru un festival de artă, pictează câteva murale în acest oraș și unul dintre ele devine viral. Acela este Copii pe leagăn. E simplu, dar e destul de genial. Doi copii pictați pe perete și un leagăn real prins de clădire, nu doar te uiți la el, interacționezi cu el, te pui pe leagăn, faci poză și ești gata de Instagram. Ia uitați. Chiar și bunicuța. Și așa a început nebunia din Georgetown. Ia uitați ce avem aici pe pereți. Foarte, foarte tare zis. Deci turiștii care aruncă cu noi peste tot sunt needucați și nu au pic de maniere, nicio manieră. Acest loc este împărțit, nu este ca la tine acasă unde poți să arunci gunoi peste tot. Respectă localii. Nu fi un idiot, un turist idiot. Acesta este un ghiveș de plante, nu un coș de gunoi. Vă blestem pe aceia care aruncați gunoaie nenorociților. E ca brocoli și vă crească pe mâini și în gurile voastre să le vină plate ca Donald Duck. Dar gunoaie toți sunt aici. Curgeți ceva pe un canal. Cred că și bunicuța este făcută tot de prietenul nostru Zack. Și culmea, cazarea noastră din containere este situată exact aici. Foarte aproape de aceste murale. Trebuie să fii foarte atent aici, stânga-dreapta în continuu. Traficul e foarte nebun. Foarte nebun pe această insulă. Măcar aici avem trotuar sau un fel de trotuar, că practic mergi deasupra canalului. Ia. Vedeți? Și miroase
Deci îți vine cât un dump de la, practic astea sunt niște dale de alea de beton puse peste canal și îl putem folosi și ca trotuar. Aici e coadă la durian, mă, și le... Ia uite cum îl încearcă. Îl înțeapă un pic, dar și ce îmi place mult, îmi place satârul ăla, care are de la mic de inox gros, șmecher rău de tot. Ia uite. De câte ori am mirosit durian până acum, încep să mă obișnuiesc cu mirosul. Deci treptat o să putem ajunge să-l și mâncăm, nu? Deși aici de aproape parcă nu miroase atât de urât, vezi? Cred că mama a curs ceva din el, bă. Curs ceva zeamă. Înseamnă că e foc. Uite, i-a dat setul de mănuși. Nu știu, nu înțeleg tehnica asta, cum îl încearcă ei, ce fac. Pare foarte cop, clar că e galben tot. Mai e unul. Nu mai pot, hai să mergem, te rog. Mi-a dat un dump de ăla de gata, n-am mai putut. Ce era ceapă stricată, amestecată cu varză murată și cu cartofi de aia stricați, care știi, dacă îi lași mult în pungă și se strică. Mamă! Uitați și voi, mașina băncii, mă. Mamă, ce miroase aici, ce gunoi, bă. Bă, dar cum arată mașina asta, e... Lumea stă la coadă aici ca să facă poze cu copilul pe bicicletă. Dacă nici nu ne putem auzi de muzica asta aici. Hai să mergem. Pentru ăștia și-au pus un puf de găină în cap. Deci vreau să mă opresc undeva să vorbesc puțin, dar nu poți. Nu știu, mă bag aici în chestia asta. Stați puțin. O, frate. Deci trebuie să vă explic eu de ce mă enervează orașul ăsta, dar nu știu aici, nu știu dacă pot să vă spun, pentru că ăla e cu muzica aia la maxim acolo. Nu știu cum e cu copyright-ul ăsta, dar nu cred că are vreo legătură, că el cântă o melodie care nu este a lui, deci nu are niciun sens. Vreau să vă spun chestii, dar nu poți să stai, nu poți să te oprești niciunde din cauza astora care fac poze peste tot, frate. Din cauza acestora care fac poze peste tot. Și vă explic mea ce e cu haosul ăsta, pe mine mă disperă pur și simplu orașul ăsta și abia aștept să plecăm. Deci e atât de turistic orașul ăsta, încât nici la ghena de gunoi, dacă vrei să arunci, dau cu ăsta mână. Vă zice aici private bin. Nu poți să o deschizi, frate. E privată, da, mă. Omul își plătește gunoiul, ce să arunce alții gunoiul la el? Vă dați seama că turiștii ăștia și-ar arunca toți gunoiul acolo. Foarte mulți oameni homeless, cerșetori, pe aici, oameni care acum a văzut camera și faci, știi, sunt foarte, unii sunt foarte răi, foarte,
au o atitudine destul de sfidătoare. Dar atunci când te văd cu camera, încearcă să se prefacă că el doar stă acolo pe trotuar, nu cerșește, dar de fapt doar asta fac. Ia, mașina. Un alt motiv pentru care mă disperă acest oraș și stădusele astea mici pe care merg oamenii și trec ăștia cu mașinile și cu toate drăcile. Băiatul ăsta are probleme. Da. Ia uite cum a trecut ăla cu mașina pe lângă. Acum, lucrul care mi se pare foarte interesant aici în Malaysia și mai ales în acest orășel mai libertin, să zic așa. Vedeți aici în față avem un templu chinezesc. Acum au avut ceva sărbări de anul nou chinezesc, au ars foarte multe bețe din acelea uriașe parfumate. Și chiar acolo este o moschee, bineînțeles. Și încă una pe care merg să vă arăt acum. Astfel de bețe ard ei aici. Și uitați cât de multe au ars. Uitați câtă cenușă este. Și încă e fierbinte. Aici puteți să vedeți hainele astea, sunt ale unui om al străzii, așa și le lasă. Ok, deci acum am ajuns la moscheea de care vă ziceam. Și pur și simplu asta mie mi se pare fascinant, acest, nu știu dacă o să ne auzim, acest mix de culturi, fiecare cu treaba lui, fiecare este cu credința lui, cu religia lui. Nu există niciun fel de conflict, toată lumea, fiecare își vede de treaba lui și totul funcționează așa. Mereu mă gândesc la chestia asta și mie mi se pare ceva chiar fascinant și mai ales că poți să vezi toate aceste chestii într-un loc atât de mic, toate grămadă și toate una lângă alta. Acum pot să vă povestesc cum se treaba cu acești șoferi, cum să le zic, bicicliști de rickshaw, cum se zice, rickshaw, nu? Sau rișcă? Știu că în engleză zice rickshaw. Ok. Bă, ei cer între 80 și 100 de ringhiți pentru o oră. Să te ducă pe aici prin zonele astea vechi ale orașului, să-ți arate fiecare mural în parte, te lasă să stai câteva minute, să-ți faci fotografii cu aceste desene de street art și te duc mai departe. Te mai duc la câte o afacere asta veche cu suveniruri sau astfel de chestii, poate unele le-au ei deja aranjate și gata, ți-a luat banul, ți-a luat 100 de ringhiți. M-am lăsat odată abordat de unul, cu toate că să știți că nu prea te abordează atât de mult cât ai crede, cum ar fi cu șoferii de tuk-tuk din Thailanda. Aici nu te abordează atât de mult pentru că au clienți, frate, au clienți la greu. Deci vă gândiți câți bani poate să facă un astfel de biciclist, ajunge lejer și la 100 de euro pe zi, dacă face 5 curse. Am înțeles de la niște localnici de aici că sunt unii, mai ales chinezii, care îi închiriază cu ziua, adică să-i ducă peste tot unde au nevoie. Vă dați seama cât pot să ia pentru o zi de pedalat. Lor le place mai mult să facă spectacol cu muzică, cu luminițe pe aceste rickshaw. Mi se pare o prostie. Am vrut inițial să luăm unul, pentru vlog, să ne plimbăm
plimbi așa prin zona asta a orașului, dar în niciun caz nu cred că merită să dai 20 de euro pentru o astfel de chestie. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا. Templul hindus. Deci mie mi se pare fascinant cum conviețuiesc împreună. Toate religiile astea conviețuiesc în același spațiu și fără să se anuleze una pe alta. Nimic nu pare forțat aici, este un oraș în care au ajuns comercianți din toată lumea. Fiecare și-a adus credința cu el. Aici e stația veche de pompieri din Georgetown. E construită prin 1900, stați puțin că ăștia au dat drumul la sirene, frate. Și ce am văzut pentru prima dată aici în Malaysia, semafoare cu fluierici, frate, deci semafoare care fluieră. V-am zis, sunt destul de rare semafoarele aici în Malaysia, semafoarele pentru pietoni, la asta mă refer. Pietonii nu prea sunt băgați în seamă și că așa au vrut să atragă atenția cu semafoarele astea care fluieră. Uite că pleacă și mașina de pompieri acum. Stația asta e construită pe la începutul anilor 1900 de pe vremea britanicilor. Când aici în zonă erau numai depozite și clădiri de lemn și riscul de incendii era foarte mare, să știți și atunci. Erau multe clădiri de lemn, multe nave în port. Și acolo e stația de pompieri. Și aici vă arăt ceva interesant, e vorba din nou, bineînțeles, de artă stradală. Asta nu știu ce e, un labubu de ăla. Dar avem aici ceva foarte interesant. Este desenul, muralul ăsta cu motocicleta, făcut-o de Ernest, lituanianul, care a dat startul artei stradale aici în Georgetown. Îmi place pentru că pare super simplu, e un copil pe motor, dar doar motorul e real, vedeți? Prins în perete și asta îl face să pară că iese din zid. Uitați cât de real e. Și are sens aici, în Malaysia, ca și în restul Asiei, motoarele fac parte din viața de zi cu zi a oamenilor. Nu e nimic dramatic, e doar ceva normal.